Ha? Ce vezi acolo? M-am ascuns în bonsai. Te poți ascunde în bonsai? Da, uite, astăzi m-am ascuns în bonsai. Bun, a treia parte a emisiunii vorbim despre bonsai, nici nu știu cum este corect, de aceea am adus un specialist în domeniu. Eu am zis prima oară bonsaiolog. Există? Nu există. Termenul este bonsaist, dacă doriți. Bonsaist, da, bun. Răzvan Savin este președintele Bonsai Group. Club România, da. Club România. Am notat eu greșit, mamă, numai de astea fac. De la bonsai. Exact, cam BD. Ce avem noi aici? Ce? Ce e acesta? Un bonsai? Ce e de fapt bonsai? Exact. E o plantă sau... Bonsai poate să fie orice plantă lemnoasă. El, în traducere liberă, înseamnă plantă într-un vas. Spre deosebire de ceea ce crede multă lume, nu există o specie bonsai. Bonsai poate fi făcut din orice specie. De exemplu, aici este un ienumpăr. Un ienumpăr care crește pe toți versanții munților din toată lumea. Acolo jos avem un păducel care este iarăși o specie... Acesta e păducelul? Nu, cel mare de acolo de cel jos. mare de Aceea e o acolo plantă de jos, decorativă. Da, un păducel care crește chiar în România, deci este o specie naturală pentru țara noastră. Aici ce specie avem? Acolo, asta sincer, e specia noastră, este... Păducelul de plastic. Da, păducelul de plastic. Păducelul de platou se mai cheamă el. În momentul în care e tăiat prea tare poate fi... Bun, deci orice plantă practic poate deveni bonsai. Deci poți să-ți faci și din prun bonsai, nu? Din orice plantă, condiția să fie lemnoasă ca să poți să dea o formă. Care sunt cele mai valoroase, nu? Că presupun că să-ți faci un bonsai din... Sau, hai să te întreb altfel, din ce faci cel mai ușor un bonsai? De regulă se facă din speciile cu frunze mai mici, deoarece creează iluzia unui copac matur, mai mare, mai ușor. Deci scopul acestei arte este să facem un copăcel micuț, să pară ca și cum ar fi unul bătrân, antic, mare. Deci practic ceva în miniatură. Este Exact, o miniaturizare a unui copac din natură, corect. Ăsta este scopul, ăsta este țelul. Uite că îmi povesteai tu, înainte să intrăm în direct, îmi povesteai de crengile acestea, că sunt mai lăsate față de cele de sus, care sunt ridicate. De exemplu, pentru acest bonsai... Da, ți-l dau dacă vrei, ți-l dau mai aproape să ne explici, nu vorbim așa. Dacă se poate vedea, ramurile de jos sunt mai lăsate față de cele de sus, care sunt mai ridicate. Asta pentru că în natură, odată cu nisoarea care se depune pe ramuri, cele mai vechi, fiind mai mari, din cauza greutății se vor lăsa în jos, pe când cele mai mici, fiind mai firave și mai subțiri, nu au... Și presupun că astea vor și cădea, nu, la un moment dat. Da, de exemplu, acestea de aici, care se numesc ginuri, este o denumire japoneză, sunt foste ramuri care s-au rupt și acum a rămas doar lemnul mort. Deci de unde vine denumirea aceasta de bonsai? Bonsai japoneză, nu? Din japoneză, da. Bon înseamnă vas și sai înseamnă copac. Deci copac în vas. Da, este o traducere. Am înțeles. Păi hai să trecem la treabă, nu? Că ai zis că tundem astăzi, tundem bonsaiul. Arăt cum să tundeți două dintre speciile cele mai des. Cum să tundem oaia. Tundem oaia și bonsai. Hai să mergem la masa de demonstrație, văd că ai adus aici fel și fel de ustensile de... Să încep mai întâi cu bonsai. Acesta este un ulm chinezesc, o specie foarte întâlnită la noi în comerț, iar acesta este un ficus care se poate recunoaște după aceste frunze mai mari și mai lucioase. Eu am crezut că e dafi în prima oară. Seamănă și cu dafi, nu e adevărat. Ca să vă arăt. Bun, cu care începi? O să încep cu acesta. Hai să le iau pe asta deoparte, nu? Ca să nu, să nu creăm aici impresia de o să vă dau aglomerație. și vouă. Dai și mie un... de când vreau o armă albă în platou. Și asta așa. Mamă. Ceea ce trebuie, de obicei, aceasta este forma pe care o să aibă mare parte din cumpărători când vor lua un bonsai. El inițial avea o formă care era cam așa ceva, dar sunt aceste ramuri care sunt crescute peste această formă. Așa că primul pas este să tăiem ramurile și de tăiat se taie deasupra unui nod de frunze. Deci, așa, tai mai bine. Gata. Asta este. Eu o să iau asta că e mai scoțită. Puteți să faceți și voi la fel. Deci, de exemplu, pe asta o puteți tăia de aici. Deci o iau și o tai de deasupra nodului. Uite, aici se zice că e nodul, nu? E perfect. Contează cât de mult mă duc? Cât mai aproape de frunze, e preferat. Așa, e perfect. Băi, dar nu tai. Uite că taie. Trebuie să... Ia uite. Vă dau pe asta. Ce faci cu zbirea? Ai frunze la câini. Așa.
Să vă spun un pic despre îngrijire, pentru că nu am apucat să abordez acest subiect. În primul rând, contează în ce vas să-l pui? El poate să stea în orice vas, chiar și de plastic, chiar și de ceramică, însă recomandat e să fie unul acesta ca să păstrezi cât de cât ideea de bonsai, adică ei sunt în principal plantați în astfel de vase care sunt specifice acestei arte. Bun, după aia venim și punem pământ. Ce punem? Pământ de ăsta de-l găsim în fața blocului? Sau? Nu prea, pentru că nu este tocmai bun. Se recomandă pentru începător un amestec de jumate pământ de flori și jumătate pietriș. Pietriș, granulație 2-4 mm. Pietrișul ca să dreneze, nu? Presupun Da, apa fiindcă mai este bine. mai drenant. Deci pământul de flori este foarte bogat și asigură nutrienții de care are nevoie, iar pietrișul este pentru drenare. Hai să continuăm, tu continuă și tu de aici ca să le arătăm celor de acasă la final și boschetul despre gata. îngrijire. Din păcate, multă lume de la florării recomandă sau dau niște sfaturi care nu sunt tocmai bune pentru bonsai. În primul rând, trebuie să se știe că aceștia trebuie ținuți în soare, deci cât mai multă lumină, nu la umbră, nu la semi-umbră, cât mai multă lumină. E problemă cu temperatura? Contează? Cu temperatura. Acesta este un bonsai care poate fi ținut și în exterior. Asta înseamnă că la iarnă trebuie doar acoperit cu niște paie și este ok, poate fi lăsat afară. Cealaltă specie, ficusul, fiind ficusul, care e ficusul? Acolo, Ficusul acesta. fiind o specie tropicală, se poate scoate primăvara cam în această perioadă afară, iar toamna cam trebuie băgat înapoi în casă. Deci totul ține de specia din care provine bonsai. Dacă este specie tropicală, trebuie ținut mai mult în casă. Dacă este de exterior, nicio problemă. Dar ce vreau să te întreb, că ai tu aici ai mușchi. Văd, ăsta ce-i? Mușchi de acela pământ? E mușchi, da. Sunt mai multe varietăți de mușchi, corect. Se pune pentru a da... Presupun că n-a crescut el singur, nu? Presupun că în condiții foarte bune, dar extrem de rar găsite, poate să crească și singur, dar de obicei îl punem pentru a da iluzia unei vegetații. Da, mușchiul acesta n-are nevoie de multă apă. Ba da, din păcate... Că el, dacă nu-l uzi, știu că se cam îngălbenește. Se îngălbenește, așa e. Trebuie udat foarte, foarte mult. Păi și bonsaiul ce zice? Tocmai de aceea îl ținem doar pentru situații mai speciale când trebuie expus. De obicei stau fără... Deci stai fără, deci stai fără mușchi și după aia vii și pui practic un covoraș. Exact, pui un covoraș. Plantezi gazonul. Da. Uite că începe să capete... Cum îl faci așa, sovaj? Cum? Ai vreo idee? Sau stilul se numește măturică. Poți să-i tai în limbaj popular. Da. Păi deasupra. Acolo, perfect. Ai făcut și tu ceva azi. Deci cât de cât acum începe să arate bonsai. Vedeți că el în natură ar pleca așa cu ramurile și pe urmă s-ar rotunji coroana. Deci probabil că pe viitor, în următorul an, ar trebui supravegheată evoluția astfel încât să mai crească în zona asta și să facă așa o coroană rotundă. Exact. Ce vârstă are un Acesta bonsai? cred că are cam 10 ani. N-are foarte mult. Păi și l-ai crescut-o de 10 ani? Nu, acesta este luat din comerț. Nu, așa l-am luat și... Păi mi-ai spus că mai ai unul de vreo 30 de ani, nu? Da, 10 ani tot unzi. Păducelul de 30 de ani, iar inupărul cred că are vreo 20-25, cam așa. Coniferele cresc mai greu și de-aia... Bun, și astea cum? Se transmit din tată în fiu? Original așa, în Japonia se începea din sămânță un bonsai, se dădea o formă și din tată în fiu, poate chiar de la străbunici moșteneai un bonsai și generație în generație. Hai să vorbim un pic de scule, da. Instrumente. Acesta este o foarfecă japoneză care este special pentru bonsai. De ce e așa specială? Este specială pentru că are această gardă și uneori te protejează de ramuri, să nu te înțepe. Cea mai importantă sculă este aceasta. Este un clește concav și datorită acestea se pot face niște tăieturi foarte aproape de trunchi. Hai că trebuie să ți-l aduci și pe acesta, că este al producătoarei, nu? Și după aia vorba aceea. Deci, bun, este al Adrianei Trandafir. La anumiți bonsai, o să vezi că o să avem niște cioturi. Iar acest clește este foarte bun pentru a îndepărta aceste cioturi, pentru că... Deci nu-l tai de tot, nu? Acum îl tai până la trunchi. O să vedeți imediat că o să rămână o tăietură foarte aproape de trunchi. Aceștia sunt începuți, sunt aduși din China în mare parte, este începuți de când sunt cam de grosimea acestea unei mine de pix și se leagă în forma unui S. După care sunt lăsați să crească multă vreme și ajung așa.
am înțeles. Ok, hai să... Bun, ăsta ce faci? Dacă Trebuie să ai îl răbdare, rămâne fără, dacă- nu? Acesta o să-l tun un picus Îl mai... tunzi unul, nu? Sau cum? Da, cam 2 așa, că nu vreau să-l chelez de tot. 1 la 3 mm, mă rog. Ca Cosmin, așa că. Așa, ca și mine. Și Așa. să-i faceți și niște cărămizi în spate, așa. Vreau să continui un pic La despre îngrijire. Trebuie ținut așa altă în soare și cel mai important, unde multă lume greșește și acesta este motivul pentru care se pierd foarte mulți bonsai, e la udare. Udarea nu se face niciodată pe săptămână, cum se sfătuiește greșit, și nici nu se ține bonsaiul mereu în apă. El trebuie udat atunci când se uscă suprafața solului. Deci se pune mâna pe sol. Dacă simțiți că e umed, mai așteptați. Dacă nu e umed, trebuie să-l udați. Asta este... Cât costă un bonsai? Prețurile variază în România, deci de la... Acesta cred că este pe la vreo 500.000. Deci 50 de 50 de ron, da. Dar prețurile variază de la 25 de ron până la 1000 pentru unul mai... Și e o Avansat piață, în etat. e o Mai, piață da. dezvoltată în România în momentul acesta? Piața există, dar nu aș putea să o denumesc foarte dezvoltată. Nu neapărat dezvoltată sub aspectul cantității, ci al calității. Crescătorii de bonsai nu, adică au o altă viziune a ceea ce înseamnă bonsai față de publicul larg. De exemplu, această formă S în ultima perioadă a ajuns mai desconsiderată de către ceilalți, deoarece nu reflectă un copac în natură. Adică nu prea ai să vezi un copac în natură așa în Depinde S-uri. unde e plantat copacul ăla. Că dacă e Eu știu, poate plantat la cum am chinezi, mai da, văzut, poate da, sunt mai așa, mai... între două grinzi, într-o parte. crește Dar bonsai. ce face un bonsai să fie mai valoros? Sau de ce spunem că bonsaiul acesta Tocmai- este cel mai valoros decât acela? Sau ăsta e mai Tocmai valoros decât ăsta? ce v-am spus la început, scopul final al artei e să faci un copac să arate cât mai bine cu unul din natură. Deci o miniaturizare cât mai fidelă. Trebuie să-i vorbim cu el, îi punem nume. Puteți să-i vorbiți, dar nu știu dacă o să vă răspund. Răspunde. Există servicii Nu e. pe care voi le prestați Avem, crescătorilor de bonsai? Avem în derulare niște proiecte. O să urmeze probabil că în câțiva ani să deschidem și primul magazin specializat pe bonsai, cu ocazie cu care vom oferi cu siguranță și servicii de Deci îngrijire. în viitor poți să sun, alo, bună ziua, vreau să-mi tundez bonsaiul. Da. Da, dar Să poți să poți faci să- altceva decât să umbli cu un cățeluș de la mic sau cu o pisicuță, Ar fi poți să ce, umbli da, cu un ar fi bonsai, să ar fi nu- ultima fiță, nu? Te duci la club cu bonsaiul cu după tine. bonsaiul, îl lași acolo la intrare, ăștia ți-l tun, ți-l ferchezuiesc, nu? Viitorul pool boy va fi bonsai boy. Deci Cine pool e boy, dragă băiatul ăsta cu micu? piscina, da? Ne tunde și nouă bonsaiul din când în când. Bun, E ok. mulțumim mult de tot, Răzvan, Mare pentru prezența plăcere. ta în platou. Arată el așa binișor pe aici, parcă văd că nu e luat. Mai cum trebuie, crezi? Mai trebuie, Lasă-i lăsați cu mai crească. pensiuni, că la Elvis Presley. Și nu o să-i spunem, nu știu. Bun, luăm publicitate și revenim cu trupa Distincto.